stai la... Așa este. Încă dui colaci. Ah, aici. Mirele, aici să-i faci tablou mare, poză mare. Acum le face pe calculator, îi face ce vrea el. S-a restartat hardul și am pierdut o grămadă de poze. Mă, dar se poate salva, mă. Nu-i trec pe jumătate mea. Păi și CD-uri n-ai? Am salvat ceva pe CD, dar nu știu ce. Îi dai să scrie cu el. Mai drag! Banul sus! Banul sus, mamă, sus, Dați dumneavoastră și filmați. sus, bani, Țineți doar acolo, bravo! spre... Hai că așa merge acasă acum. Așa Hai, merge acasă, mamă, ce frumoasă ești! Hai, Frumoasa? Așa frumoasa. cum mă lași? Andreea! Hai, du-te la nașa și Andreea! Du-te nașul și tu acolo să Ce ți faceți toți trei. baterii numele, că le băgai la încărcat. Păi și acolo rămas. Stai că până să o găsesc pe uța, ia uite, hai. Ce te O găsiți? Nu râdeți de mine, dar eu dacă nu văd, eu iau aiurea. Hai zâna mea. Mata, vezi, Nu se mai vede nașa. Gata, acum o luai. Așa, așa. Ia uite ce frumos sunt, au, Doamne. Încă una. Eu așa țin, nu mai mișc. Andreea, Ia să le iau și pe nașul. Dați-vă puțin mai așa. Eu l-am. Prind și pe nașul. Hai, ia să mă duc să iau. Duceți-vă tanticita dumneavoastră. Lasă. Așa, Nu știu cum să fac fata. Bă, dar mă luat chelie. Nu, dar vă pusă și părul. Vă pusă peruca. Da, ce faină e, au, mă scuzați. Ce faină e cu astea lăsate așa. până una și aici între ele. Aici. Trebuie să vină și nașul. La mijloc, așa. Așa. Gâza mea. Ce panchistă. Bă, îmi place. Andreea, vedeți că nu vă vedeți Singur cu de așa cu mâna pe sus. Hai da, upa! Hai da, hi! Și uța se sperie tot ca mică. Andreea, stai că-ți ia fața. Hai da, puiu, mami! Anduța, tata, mami! Tata, mami, tata! mâine vă vedeți pe